Mii de pensionari gorjeni nu și-au putut achita dările din pensia luată lunar, iar casa de pensie a fost obligată să treacă la popriri. Așa se face că în prag de sărbători, peste 3.000 de pensionari trebuie să se descurce cu ce pot. La nivelul județului Gorj, la sfârșitul lunii noiembrie, aveam în sold un număr de 3091 de cazuri în care Casa Județeană de Pensii Gorj este ters poprit. Suma viramentelor în contul acestor popriri a fost la sfârșitul lunii noiembrie de 530.367 de lei. Aceste popriri de regulă provin din taxe și impozite neachitate la timp, credite bancare restante și alte categorii, dar într-o proporție mai mică. Din păcate, de la an la an, numărul celor care ajung la tăierea venitului este tot mai mare. Comparativ cu luna trecută se cam menține numărul, însă comparativ cu anul trecut este într-o creștere, aproximativ cu 1.000 de cazuri. Pentru o parte din pensionarii gorjeni, casa de ajutor reciproc este o gură de oxigen, reușind prin împrumutul făcut acolo să-și asigure traiul de mâine.